Piețele de capital sunt astăzi într-o tensiune puternică între excepționalismul american și "this time it's different". Optimismul piețelor financiare legat de al doilea mandat al lui Donald Trump s-a transformat într-una dintre cele mai mari panici din istorie, odată cu aprilie 2025. Scăderea de 12% într-o singură săptămână a pieței financiare americane este comparabilă cu perioade doar din timpul marii crize financiare din 2008 sau cu panica din martie 2020, când întreaga planetă fusese închisă. Ieșit din comun de data aceasta este faptul că a existat o scădere a dolarului simultană, până acum de neconceput, cu a pieței de acțiuni și a celei de obligațiuni. Ca investitori financiari, retorica respectivă ne ridică întrebarea: în ce investim acum? Sunt Cristian Logofătu, finanțist cu peste 20 de ani de experiență ca investitor pe piețele internaționale, și am publicat cel puțin 2 clipuri anul acesta în care am vorbit despre cum investim cu piețele de capital în picaj sau, mai recent, despre alocarea all-in pe equities pentru toată durata vieții investiționale ca soluție pentru a îți dubla pensia și a îți înjumătăți riscul de ruină. Această alocare optimă recomandată de 100% pe equities este împărțită între 33% acțiuni americane și 67% acțiuni internaționale. Ori, pe de o parte, dacă deținem S&P 500, atunci alocarea către America este deja 100%. Dacă în loc de S&P 500 deținem un fond care urmărește indice precum MSCI All Countries, înseamnă că avem o expunere pe SUA de 60-65%. Dar autorii lucrării despre care vorbeam, Anarkulova și Siderberg, au arătat că orice expunere peste 55-60% către piața americană înseamnă o exprimare a unei convingeri foarte puternice a investitorului în așa numitul excepționalism american. Ce înseamnă însă oare acest excepționalism american? Din punctul de vedere al investitorilor pe piața de capital, acesta se traduce astfel. În ultima 100 de ani, randamentul real al acțiunilor americane a fost de aproximativ 6,5%. În timp ce, în cazul Europei, vorbim de 4,5 până la 5%. După cum știți, această diferență de 1,5-2 puncte procentuale, deși este aparent una mică, în termeni reali, compus peste 100 de ani, înseamnă o diferență semnificativă, zdrobitoare de bogăție generată pentru cei care au investit pe piața americană. Chiar dacă reluăm această analiză pe perioada de 75 de ani de la al doilea război mondial, situația arată similar. Rata de compounding a pieței americane este puțin mai mare, dar generează sume duble în buzunarul investitorilor. Cum s-ar spune, case closed, right? Ei bine, nu. Dacă am fi analizat doar de la al doilea război mondial până în 2007, situația ar fi fost, precum la Radio Erevan, exact invers. Acțiunile europene supraperformaseră pe 40 de ani 2-1 față de acțiunile americane. Dar, între 2008 și 2025, supraperformanța semnificativă a acțiunilor americane este explicată integral de 2 factori. Expansiunea generalizată a multiplilor de evaluare pe bursa americană și dominanța faimoaselor Magnificent Seven. Între 2008 și 2025, jumătate din diferența de randament între piața SUA și piața europeană este explicată de multiples inflation, valuation inflation. Multiplii de evaluare ai companiilor americane sunt în prezent de aproximativ 24,
în timp ce pentru Europa sunt 17-18 când ne uităm la trailing 12 months și 14-15 pentru next 12 months. Dar mai avem suplimentar și o disparitate semnificativă în cazul companiilor gigante de tehnologie, Magnificent Seven. Acestea reprezintă 30% din ponderea S&P 500 și suplimentar au multipli mult mai mari decât restul pieței americane. Orice diferență între randamentele pieței americane și cele europene este explicată integral de multipli și de existența lui Magnificent Seven. Deși vorbim despre niște companii extraordinare, cel puțin în cazul a 6 dintre ele, cu poziții dominante de piață și o putere de a genera cash flow nemai întâlnită în istorie, trebuie să avem totuși în vedere faptul că, literalmente, toate studiile efectuate vreodată arată o corelație inversă între valorile acțiunilor cumpărate și randamentele înregistrate de investitori. Dar mai mult, aceste companii Magnificent Seven sunt deja evaluate astăzi ținând cont de un viitor luminos. Cum spun americanii, the future is already priced in când ele se tranzacționează la de 30 de ori cash flow sau de 20 de ori EBITDA. Howard Marks povestește adesea despre începuturile carierei lui investiționale, în perioada așa numitelor acțiuni Nifty 50. Companii care nu puteau da greș. Și deci niciun investment manager nu urma a fi concediat dacă investește banii investitorilor în cumpărând acțiuni Nifty 50. Deși avem niște argumente semnificative de ce this time is different, de ce Magnificent Seven sunt altă poveste față de Nifty 50, nu putem să nu avem în minte și faptul că Magnificent Seven sunt o țintă foarte bună pentru represalii politice, atât în America recent, dar și în restul lumii, odată cu războaiele tarifare din 2025. Cu alte cuvinte, și dacă nu ar fi existat contextul geopolitic și factorii generatori de haos din prezent, tot este un moment bun să creștem alocările spre celelalte 493 de companii din S&P 500 și mai mult către Europa decât către America. În ce investim, deci? Vă recomand să urmăriți acest clip în care am propus mai multe alternative de investiții. Ideile sunt la fel de valide astăzi, atât cea de Equal Weight S&P 500, care în esență combină sfatul lui Warren Buffett, Never Bet Against America, cu ideea de a cumpăra acțiuni mai puțin scumpe ca sursă a câștigurilor viitoare. Sau cash flow investing, cealaltă metodă, care funcționează sau este la fel de validă astăzi ca acum 2 luni când am publicat acest clip. Dar astăzi, teza mea investițională este că, pentru o vreme, până obținem o alocare de minim 50% către acțiuni non-US, ar trebui să cumpărăm ETF-uri de tipul Developed Markets ex-United States sau All World ex-United States. Sunt Cristian Logofătu, finanțist și investitor pe piețe internaționale de peste 20 de ani, antreprenor cu 18 ani de experiență, timp în care am fondat una dintre puținele companii din lume care are 18 ani de creștere neîntreruptă, depășind în 2024 cifra de 400 de milioane de lei ca venituri, și Ironman. Am terminat 10 de competiții de triatlon, printre care 9 Ironman și 13 half. Dacă v-a plăcut clipul acesta, vă recomand să urmăriți și pe celelalte 2 din seria despre în ce investim în 2025
și să vă abonați la canal pentru că urmează discuții despre alocarea capitalului, cum ne uităm la cum evaluăm randamentul portofoliului sau randamentul unei investiții, dar și o serie despre antreprenorat dedicată creșterii accelerate, creșterii prin M&A și alocării capitalului din punctul de vedere al antreprenorului.